Bună tuturor, bine m-am găsit pe contul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta cum să faceți slime doar din glicerină boraxată, șampon, un bol și ceva care să amestecați. Să începem. Veți lua, pune șamponul. Eu de ce folosesc șampon și nu lipici? Pentru că acesta înseamnă puțin cu lipici. Ok. Așa m-am uns puțin. Okay. Nu prea se vede cam bun, dar ok, am turnat, am uns puțin, ok, am secat puțin pozitiv, așa, puneți glicerină, eu am așa glicerină, am dat 5 lei de la farmacie, este așa. O turna puțină glicerină, foarte puțină și veți amesteca. V-am mai explicat că nu voi pune colorant pentru că acest șampon este un fel de portocaliu și seamănă cu colorant și nu voi mai pune. Okay. Deja începe să se prindă, încă voi mai pune puțin. Ok, dacă auziți ceva, sper să nu vă deranjeze, ok? Se prinde. Ok. Ok, acum se prinde, acum se face. Încă vă mai pune puțin. Nu știu dacă se vede, dar vă mai punem. Și aștept să se ia tot din jurul canei. Ok. Nu se mai lipește. Wow! Uitați ce mi-a ieșit. Wow! Se mai lipește puțin. Oh my god. Încă se mai lipește, pot să zic. Ok. Se mai lipește. Ok, dar cred că voi pune puțină glicerină. Stop. Acum cred că s-a întărit. Ok. Dar acum s-a mai întărit și nu s-a atât de tare. Ok. Foarte... Acum se întărește. Nu, unde se rupe. Wow. Nu credeam că îmi va ieși. Adică am mai făcut odată cu alt fel de șampon și nu mi-a ieșit. Deci trebuie să folosiți șauma dacă vreți să faceți. Ok, mi s-a rupt pentru că n-am făcut cam tare. Trebuia să pun mai puțină glicerină. Ok, vreau să încerc să refac pentru că am pus cam multă glicerină și acum chiar am făcut super tare. Voi mai lua șampon și voi mai pune puțin. Ok, am mai pus. Și voi încerca puțin să-l mai moi, pentru că e foarte moale și e foarte tare. Trebuie să încerc să rămoi. Ok, da. Acum cred că e gata. Acum, da. Acum chiar se întinde. Acum e foarte fain. Ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să abonați la canalul meu. Pa!